Salut și sărbători fericite! Hai să vorbim despre prima cască moto cu realitate augmentată complet integrată. Shui pune tehnologia viitorului în GT Air Free Smart. Datele sunt proiectate la 3 metri în față printr-un display Nano OLED în Full HD, viteză navigația pe lui, alerte radar, toate în câmpul vizual. Casca include un sistem de oprire automată atunci când motociclistul nu se află în deplasare și repornește imediat la detectarea mișcării. Încărcarea se face printr-un port USB-C, poziționat discret în partea inferioară. Difuzoarele internet permit apeluri telefonice sau comenzi vocale. Microfonul include tehnologie de reducere a zgomotului, astfel încât interlocutorul aude vocea clar chiar și la viteze mari.